A 8-a Șușanea este despre cea mai tare urmărire de la noi din oraș. Mi-am aminte că aveam 9 ani, eram în școala din cartier, mă întorceam și era mare tevatură prin cartier. S-auzise de o crimă de-asta foarte... Hai că m-am pierdut. Stai așa. Poți să iei. Nu contează. Așa. Primise, înainte să dezerteze, primise o scrisoare unde a aflat că iubita lui plecase cu un altul și atunci a văzut negru în fața ochilor și a plecat pe calea răzbunării, închisoare pe viață. Nici nu cred că e în lege, dar atunci pentru ce a făcut era wow, horror. Știu la un moment dat că n-a trebuit să ieșim din casă. Sectoristul de zonă, de la noi de la secție, dacă mi-au bine aminte, Gogoncea îl chema, îi spunea. Ne-a spus să nu ieșim din casă până la noi vești, noi ordine, că tot cartierul era panicat, nimeni nu ieșea, nimeni nu s-auzea nimic. Eu eram singur acasă, m-am închis și sus și jos, indiferent că glonțul ar fi trecut oricum, dar așa, nu înțelegeam ce se întâmplă de fapt, cum naiba se întâmplă chiar la noi treaba asta. Și mai mult un fost militar, cum a ajuns să facă treburile astea în condițiile în care să fac teste psihologice și chestii de genul. Netestat vreodată. Eu am făcut armata tot în București și am primit muniție. Armă și muniție. Același AKM, aceeași muniție. Ulterior, când am făcut școala de ofițeri, am fost testat psihologic. Pot să țin un pistol, cum am avut în școala militară, pentru tragere, cu 6 cartușe un Carpați, tu îi dai 60 de cartușe pe mână și îl lași singur pe câmp. Dacă studiem, cazuistica, vedem că foarte mulți sunt cei în uniformă, care, și de regulă militari în termen, care într-un moment de rătăcire fug cu armamentul din dotare și toată lumea intră în panică și încearcă să-l anihileze. Omul ăla cu muniție la el este un potențial pericol. Țelul lui, din câte știu eu, era să ajungă cioban. A avut grijă de 2 oi, 2 capre, ceva acolo, dar perspectiva lui, visul lui, în 96, ăsta era. Omul ăsta s-a văzut dintr-un nimeni, acolo unde a trăit el în vârf de munte, s-a văzut un om în București, s-a văzut într-o uniformă care pentru unii înseamnă un alt statut, s-a văzut umilit și în momentul în care a simțit arma în mână, a văzut că are cartușe de război, muniție reală, letală, s-a simțit altcineva și a vrut să demonstreze. S-a semnalat în zona Poliției Capitalei prezența unui dezertor de la o unitate militară, un puști 21, 22, 20 de ani, care plecase cu armamentul din dotare, cu anume cu această formidabilă pușcă mitralieră care se numește AKM și un încărcător de rezervă, mi-aduc eu aminte, deci prezenta un pericol deosebit.
De altminteri, acest pericol s-a manifestat în serile respective, că a tras cu mitraliera asta după un cetățean căruia intenționa să ia mașina. I-a șuruit mașina, unul dintre ocupanți s-a aruncat la pământ, a scăpat, ălalt a accelerat, a scăpat și asta cu viața. A vrut să demonstreze că poate să conducă o mașină, că de aia a tras după dubița respectivă, pentru că voia să ia duba, să plece cu ea unde, nici el nu știe unde voia să ajungă, asta în condiții în care nu știa să conducă și a vrut să plece cu mașina. A lovit-o, n-a mers nici 2 metri cu ea. Dar în momentele alea, în dimineața aia, în noaptea aia, de fapt că la ora 3 și ceva s-a întâmplat 4 dimineața, în momentul ăla el era alt om. Și omul ăsta nou, care s-a trezit în mintea lui, trebuia să facă niște chestii nefăcute, care să impresioneze, care să epateze. Au fost executați fără să apuce să facă vreun gest, ei erau la ieșirea din tură, își completau pentru că era... Cu alte cuvinte, relativ neatenți la ceea ce se întâmplă în afara habitatului. Ei bine, din spate de undeva, vine acest Cotea Laurențiu, îi reperează și îi mitraliază. Și în momentul în care a văzut uniforme, toată ura lui, probabil înmagazinată de-a lungul perioadei de executare a serviciului militar, toată ura lui s-a concentrat asupra acestor două persoane. Dintr-un încărcător de 30 de cartușe pe care l-a descărcat asupra lor, 17 au fost letale. Vorba de gloanțe multe, 7, 8, 10, 11 sau câte au fost, n-am mai avut nicio șansă. Am auzit focuri de armă și am crezut că prima dată erau cineva să omoare câinii fără stăpân. M-am întors înapoi, el m-a observat și a vrut să tragă în mine și am mers triși pe scări, am intrat înăuntru și am anunțat. Dar am înțeles că din cauza unei fete. Tipul a spus că nu mai iubiți și el era răzbunător, a ieșit în post, din post a ieșit cu armamentul, din dotare și era hotărât să tot ce este în cală să ucidă, nu mai era speriat și de asta. Principal. După aceea mi-am văzut treaba. Eram deja bagajul făcut și am plecat la țară. Nu să plec să mă ascund sau ceva de genul ăsta. Trebuia să plec, eram... Programul meu și ceva, era de seara, deja de seara a făcut bagajul tot și pleca. Am văzut o mașină albă care a venit în parcare acolo, a oprit destul de departe de mine și n-am vrut să mă duc la ei. Dacă am văzut că nu se mișcă nimeni din mașină și nici mașina, ce am zis, asta e șansa mea. M-am gândit că au venit un băiat cu o față să se distreze și m-am dus acolo, am ajuns acolo, am văzut că sunt polițiști. Aveam arma, era armată pe foc cu foc și o lăsasem cu țeava în jos. Cel din dreapta s-a aruncat peste șofer, atunci am ridicat arma și am tras. I-am scos din mașină pe cei doi, le-am luat pistoalele la amândoi, cătușele, parcă, stația, nu mai știu, am luat câteva lucruri de astea ale unității, ale poliției, nu lucruri personale.
Până m-am luat mașina și am plecat. Am mers 200 de metri. După 200 de metri, bine, aproximativ 200 de metri. După aia am murit motorul, că cum eram disperat atunci să plec de la fapte cât mai repede, n-am mai ținut cont de viteze și de asta. Și eu, într-a doua, am băgat piciorul în accelerație la maxim. Și tot accelerând, am calat motorul și l-am înecat. Deci iată o explicație imbecilă, infantilă, fără logică, pe structura lui aproape retardă, că n-are școală, el a dat cu mătură, era măturător. În istoric, dacă ne ducem, provenea într-o familie cu mai mulți frați, fără școală. El este un individ, din punct de vedere psihologic, polimorf. L-am sunat pe taică meu, eu fiind singur acasă atunci, l-am sunat pe taică meu să-i zic și lui despre ce e vorba. Și ăsta îmi zice ceva de genul, stai cu minte în casă, nu, inițial a crezut că fac o glumă, după aia să fiu gândit. Am luat o răză, am văzut vreun film la televizor și cam asta e. Am intrat și eram curios să văd ce se întâmplă, să aflu și eu. Am dat pe la televizor drumul, dar nu era ca acum când afli în secunda 2 tot ce s-a întâmplat de pe internet sau pe la televizor. Și am sunat la Pro FM, pentru că aveau eu chestia atunci cu... Avea un jingle 252-2642, poți să fii și tu reporterul nostru. Am luat pe telefon, am sunat, le-am zis despre ce e vorba și m-am întrebat cum mă cheamă. Și eu mai am de frică să nu intru în belele, să nu așa. Nu am vrut să le zic cum și ce, dacă nu ne zici cum te cheamă, nu avem cum să trimitem pe cineva așa, poate e o glumă. Și în ziua aia toți au dat, toate posturile de televiziune și toate posturile de radio au dat repede ce se întâmplă. Ultimii au fost cei de la Pro TV și Pro FM, pentru că probabil s-au gândit că e doar o glumă proastă și atâta. Soldat, prezintă actele. Stai! Stai că trag! Un nefericit de militar în termen o șutește din garnizoană de acolo de unde este, chipurile că se duce pe la un control stomatologic și așa mai departe, e nelămurită povestea, și este oprit de o patrulă de poliție. Rugat să se legitimeze. Patrula de poliție este îndreptățită să facă acest lucru pentru că militari căutau, militarele și ăsta, în uniformă și așa mai departe. Acest tânăr, bănuiesc, cu culpabilitatea faptului că se ușchise din armată fără bilet de voie, din unitate și așa mai departe, se face, schițează că le-ar arăta un permis sau ceva, după care fuge. În condițiile acestea, pe datele probleme pe care le avem până acum, e îndreptățită patrula de poliție la rândul să-l alerge, să-l someze regulamentar și ulterior să tragă. În regulamentul militar, cei care am făcut armata știm ce înseamnă asta. În momentul în care un cadru militar nu spune că e vorba de polițist sau lucrător de la meane, ai obligația ca militar în termen să te oprești, să te prezinți, să prezinți documentele în baza cărora tu ai părăsit unitatea. Omul acela, din câte știu eu, întârziase din învoire. Și de teama represaliilor a rupt-o la fugă. Armele celor doi polițiști fuseseră sustrase de către autor, tocmai pentru că, fiind mai mici, dimensionale erau mai ușor de manipulat, de ascuns. Ori acest militar în termen care trebuia să se prezinte doar atât, să prezinte documentele, să spună cine este, avea asupra lui un bagaj micuț ca dimensiune, ceea ce i-a îndreptățit pe polițiștii respectivi să creadă că e vorba de suspectul, de autorul celor două crime. În plus, el nestând la somația lor, neprezentând niciun document, nici doar când i-a văzut că se apropie de el, a rupt-o la fugă, le-a creat convingerea polițiștilor că au de-a face cu criminalul. Și eu zic că au procedat în consecință. Am auzit, a fost în primul rând câteva ore de panică. Eu nu știu exact când s-a întâmplat, dar a ajuns foarte repede și la școală. Pe vremea aia școala funcționa în 3 schimburi, deci copiii veneau, plecau, erau permanent prin cartier. Unii veneau, alții plecau de la școală și tot așa.
Da, câteva ore, într-adevăr, închis în sensul că noi nu i-am mai lăsat pe cei care erau deja în școală să iasă, să meargă spre casă. Am anunțat părinții, mă rog, că ei rămân acolo până vin dumnealor să ia, iar pe ceilalți nu i-au mai lăsat părinții să vină. Deci, practic, școala, să zic câteva ore, n-a funcționat. Și la un moment dat am auzit că au fost împușcați 3 polițiști, 7 polițiști, că nu se știa dacă era un singur criminal sau mai mulți criminali. Să fie depășită de o grozăvie și mai mare. În aceste clipe, Laurențiu Cotea va fi transportat la spital. Un soldat, un copil aproape, dezertează din unitate, nu cu mâinile goale, ci cu un automat Kalashnikov. 2 polițiști îl găsesc, dar cad secerați de rafalele trase de Cotea. Se întâmpla în plin București și tot în plin București, un soldat nevinovat aflat în permisie murea în acele zile de căutare furibundă, împușcat de un polițist care îl confundase cu dezertorul Cotea. Laurențiu Cotea avea să fie prins în cele din urmă la periferia Bucureștiului, cu câteva minute înainte ca ofițerii să pună mâna pe el. Reporterul ProTV Carmen Tănăsescu a ajuns lângă el. Cum te cheamă? Cotea Laurențiu Gabriel. Cotea încercase să se sinucidă, dar fără succes. S-a primit minimum de date care se cunoșteau despre suspect și toți lucrătorii de poliție au împânzit Bucureștiul căutând un militar în termen, un pericol în mijlocul populației. S-a orientat și a ajuns, de exemplu, în zona comunei Periș, foarte departe de București totuși, în nici 36 de ore, și întâmplarea face că a mai amenințat pe cineva cu pistolul. Acel cineva a anunțat șeful de post și a lăsat AKM-ul lângă victime și a plecat cu cele 2 pistoale, neștiind că unul dintre pistoale era cu gaze. Și undeva înainte de a fi capturat, a încercat să se sinucidă. Cu ce? Cu pistolul cu gaze. Doar și-a făcut o arsură în zona gâtului. Atât a reușit. El se împușcă întâi cu glonțul, zice, mă sinucid. Ideea lui, dar atunci se sinucide cu pistoletul cu gaze. Asta în bancurile cu proști, la intimidare. Ulterior apelează și la pistolul Carpat, se împușcă până prin piept. A fost, din nefericire, unul dintre cele mai ciudate, dintre cele mai tragice cazuri, din cel puțin 2 perspective, ar fi și a 3-a, pentru că de regulă luăm în discuție inclusiv persoana autorului, pentru că și pentru el este o tragedie să comită fapta, pe de o parte, și pe de altă parte să suporte consecințele acesteia. Omul acesta, autorul, a primit pedeapsa pe viață. Suntem la aproape 20 de ani chiar de la faptă, iar peste 5 ani el poate intra în Comisia de Eliberare Condiționată. Da. De la o pereche de bocan și o sticlă de vin. A zvonit la data respectivă că aș fi dezertat pentru o fată. Nu, n-a fost pentru nicio fată. De fapt, a fost un conflict între mine, comandantul gărzii, și un subofițer din armată. Pe urmă, au mai fost niște probleme pe acolo și chiar am decis să dezertez. Deci eu eram în gardă în postul 4, postul 4 fiind în fața corpului de gardă. Și a dispărut acele obiecte pe timpul serviciului meu. Așa susținea comandantul de gardă.
În timp ce eu eram în post, alea au dispărut. Eu nu le-am văzut niciodată. De ce să... Și de acolo au apărut tot felul de probleme, că să le plătesc eu. Ce puțin ce m-am supărat. Am luat arma, am plecat din post. Eu nu știu ce să dau, ce să răspund la întrebarea asta. Nu știu ce să răspund, nu știu. Și da și nu. Nu știu cum aș fi reacționat. Depinde de situație. Nu pot să dau... Dar în rest eu nu... Sunt un tip care mă adaptez repede. Da? Acum care e adevărul acolo, nu știu. Doar atât.